Hai să par. Bravo, păi. Cam mult ai picat, mă uitam că nu ți le dau toate. Încet, încet. Gata, spre mă. Mai vrei? Uf, uf. Încet că nu ți le ia nimeni. Uf, Doamne. Hai, acum, dă-te jos și caută-ți-le. Nu mă giuguli. Uite pe jos, Picoc. Pe jos, puișor. Acolo. Încercă, Mesile. Uite, uite aici. Uite, așa. Gata, Pico. Gata, frumos. Gata, păpușa mea. N-ai voie prea mult. Uișor. Hai că mai sunt acolo dacă mai cauți. Mai avem. Bravo, puișoară. Gata, gata.